Sunt Iulian Vieru și asculți Dialoguri Veterinare, un podcast susținut de revista Veterinarul. Fii mereu informat, inspirat și pregătit să faci diferența. Haideți să începem! Știrile veterinarul.ro, cele mai recente și relevante știri din domeniul veterinar. Noi produse medicinale veterinare au fost aprobate la nivel european de EMA, Agenția Europeană a Medicamentului, printre care un vaccin multivalent pentru virusul paragripal bovin și virusul diareei virale bovine, produse medicinale diverse pentru câini și pisici, produse care sunt descrise în articolul de pe veterinarul.ro. Linkul în descriere. Amintesc acum de primul produs. Divens Tetra, un vaccin multivalent care conține virusul sinciția respirator viu bovin, tulpina LYM56, tulpinul paragripal bovin inactiv 3, tulpina SF4, proteina recombinată E2 din virusul diareei virale bovine 1 și proteina recombinată E2 din virusul diareei virale bovine 2. Al doilea produs, produse de tratament trilocur și trilorale pentru câini care conțin o substanță antidrenală care inhibă selectiv și reversibil sistemul enzimatic 3-beta-hidroxisteroid izomeraza, blocând astfel producția de cortizol, corticosteron și aldosteron. Pot fi utilizate pentru tratamentul hiperadrenocorticismului dependent de hipofiză și suprarenal dependent, boala și sindromul Cushing la câini. Și a mai fost avizat un nou vaccin pentru imunizarea activă a găinilor pentru reducerea scăderii producției de ouă. De asemenea, EMA a avizat pentru mai multe produse noile informații ce vor fi obligatorii pe produsele veterinare conform noului model aprobat. Așa cum am amintit, detalii pentru cei interesați pe veterinarul.ro. Noutăți despre sănătatea animalelor la nivelul Uniunii Europene. Noi focare de gripă aviară și îngrijorări cu privire la transmiterea la om. Comisia Europeană a publicat 2 decizii de punere în aplicare privind noile focare de gripă aviară. Regiunile afectate și zonele de supraveghere sunt următoarele. 2 regiuni în Bulgaria, 2 în Polonia, o regiune în Slovacia, un oraș în Suedia și județul Botoșani în România. De asemenea, Autoritatea Europeană pentru Siguranță Alimentară EFSA a publicat un raport privind riscurile unei pandemii de gripă aviară și măsurile posibile pentru atenuarea amenințării. Raportul afirmă că virusul continuă să se dezvolte la nivel global, în special prin transmiterea de la păsări la mamifere. Deși până în prezent niciun om nu a fost infectat de gripă aviară, evoluția virusului și migrația păsărilor sălbatice ar putea cauza selectarea de noi tulpini purtătoare de mutații potențiale pentru adaptarea la mamifere. În articolul pe veterinarul.ro citiți despre factorii identificați ca potențiali facilitatori ai infectării oamenilor. Se pare că există unele caracteristici intrinsece ale virusului care circulă în prezent, precum o combinație nedorită dintre virusele de gripă sezonieră și virusele de gripă aviară sau alte virusuri de la aceleași specii. Cele mai vulnerabile sunt animalele de blană și porci crescuți în ferme. A doua știre despre sănătatea animalelor este despre pesta porcină africană care dă bătăi mari de cap europenilor. 15 noi regiuni din 8 state europene au pestă declarată și s-au instituit zone de supraveghere, protecție sau restricții conform deciziilor Comisiei Europene. Aceasta a publicat 3 regulamente de punere în aplicare a deciziei. Regiunile cuprind Macedonia în Grecia, 3 regiuni în Polonia, 3 în Slovacia, 2 regiuni în Italia, o regiune în Cehia, 2 în Lituania, 2 în Letonia și un județ din Bulgaria. Acum să mai auzim plângeri despre medicii veterinari din România care vor să îngroape creșterea porcului în gospodării. Și la vecinii europeni tot medicii veterinari oare sunt vinovați sau fiecare cu medicii lui. Încurcate sunt căile bolii. Nu scăpăm nici de variolă ovină. Regiunea Fitos din Grecia a fost lovită de noi cazuri ale bolii în mai multe unități care sunt ținute ovine, ceea ce a dus la implementarea unei zone de supraveghere și protecție în regiune. Acestea sunt noutățile privind bolile cu mare difuzibilitate și sănătatea animalelor în Europa. Probleme sunt peste tot, iar medicii veterinari sunt în prima linie, ca de obicei. Și o veste bună. Autoritatea Europeană pentru Siguranță Alimentară EFSA a publicat recent un raport privind rezidurile produselor medicinale veterinare în animale și produse alimentare de origine animală în Uniunea Europeană. Raportul arată că nivelurile de reziduri ale produselor medicinale veterinare și alte substanțe rămân scăzute. Au fost analizate 13 milioane de rezultate analitice. Este o veste bună. Aceasta este una din dovezile că medicii veterinari la nivel european, inclusiv în România, își fac treaba cu simț de răspundere. A cincea știre de astăzi este despre absolvenți. Săptămâna trecută, un nou grup de absolvenți ai facultăților de medicină veterinară și-au finalizat studiile.
După ce trec și de licență, sunt așteptați cu brațele deschise de cabinetele veterinare care se plâng de lipsa angajaților. Social media a fost plină în această săptămână cu imagini ale viitorilor noștri colegi, fericiți în robele academice, alături de familie sau de prieteni s-au bucurat de finalizarea studiilor. Le urăm bun venit în breaslă! Acum vom vedea dacă noua generație de medici veterinari este pregătită să înceapă cariera într-un domeniu esențial pentru sănătatea animalelor și a comunității și dacă sunt echipați cu pasiunea, cunoștințele și abilitățile necesare pentru a face o diferență. Pe lângă problemele arhicunoscute ale profesiei, în practica lor viitoare, absolvenții vor trebui să răspundă noilor provocări globale, antibiorezistență, bolile zoonotice și schimbările climatice, care necesită o abordare integrată și colaborativă. Deocamdată, finalizarea anului universitar la facultățile de medicină veterinară reprezintă un moment de sărbătoare și reflexie pentru noi absolvenți. Intrarea lor în practica medicală veterinară poate aduce un val de prospețime și inovație în domeniu. Noutăți științifice. Explorăm ultimele descoperiri științifice, împărtășim noutăți despre tehnologiile emergente. Acum să vedem ultimele noutăți în știință. Dacă tot am discutat despre pesta africană a porcului, de ce nu am avea și o pestă africană a calului? Noutatea de astăzi în știință este AHS, African Horse Sickness, sau pesta africană a calului. Aceasta este o boală adesea fatală a cailor, cauzată de infecția cu orbivirus. Acesta este înrudit cu un alt orbivirus cunoscut, virusul Blue Tongue. AHS nu este direct contagioasă între cai, iar transmiterea virală se face prin înțepătura culicoides. Virusul AHS este menținut într-un ciclu de infecție între gazdele ecvidee, implicând incubația virală intrinsecă, și vectorii culicoides, infecția virală extrinsecă. Virusul ajunge în sânge de la culicoidus infectate, țânțarii. Se replică în ganglioni limfatici regionali și diseminează în plămâni, splină și alți ganglioni limfatici, ducând la permeabilitate vasculară severă cu hemoragie diseminată și edem. Există 4 sindrome clinice asociate cu AHS. Forma pulmonară, care se prezintă ca o boală acută, febră, dispnee, transpirație, edem pulmonar, descărcare terminală spumoasă la nivelul nărilor, 90% mortalitate. Forma cardiacă, care se prezintă ca o boală subacută, febră, edem, la nivelul capului, gâtului, piept, fosa supraorbitală, conjunctivită, plus sau minus colică, 50% mortalitate. Forma mixtă, care este, așa cum sugerează numele, o combinație de semne pulmonare și cardiace, 80% mortalitate. Febra cailor, care este un sindrom mai ușor, non-fatal și apare la animalele parțial imune prin vaccinare sau prin supraviețuirea unei infecții naturale. Detalii despre diagnostic și măsurile obligatorii le găsiți pe veterinaru.ro, linkul în descriere. Analiza săptămânii. Informații cu impact major asupra cabinetului tău. La analiza săptămânii să discutăm despre... nici nu știu exact cum să încep. Să încerc așa. Știați că există în dezbatere un proiect de ordonanță care spune cam așa. Pot deconta lucrătorilor care folosesc în mod obișnuit un echipament cu ecran de vizualizare pe o durată semnificativă a timpului normal de lucru, achiziția de dispozitive de corecție speciale în limita sumei de 500 de lei de persoană. Dacă nu înțelegeți, vă explic eu. Mie mi-a trebuit ceva timp să mă prind că există posibilitatea să... decontăm pe firmă cheltuielile cu ochelarii. Dar acum să punctez câteva chestiuni interesante. Pentru toți membrii cabinetului veterinar aveți obligația să oferiți un consult anual oftalmologic și ochelar, respectând astfel hotărârea de guvern numărul 1028 din 2006, dacă considerați că este necesară această acțiune pentru protejarea lucrătorilor. Condițiile de decontare a ochelarilor. Este folosit în mod obișnuit un echipament cu ecran de vizualizare pe o durată semnificativă a timpului normal de lucru, ecograf, calculator, aparatură diagnostic imagistic, etc. Există un consult oftalmologic realizat de către un medic specialist oftalmolog. Există trimiterea medicului, rețeta și recomandarea pentru purtatul ochelarilor. Decontarea ochelarilor de vedere reprezintă un venit neimpozabil. Teoria politicii de personal spune că nevoile și drepturile medicale oricărui angajat se adaptează mediului de muncă în care acesta lucrează. Astfel, angajatul este asigurat și protejat de către companie, iar angajatorul știe că a făcut tot posibilul să aibă angajați productivi și sănătoși. Aproape toate lucrurile din muncă în ziua de azi necesită interacțiunea cu un ecran digital. Fără protecția necesară, atât performanța cât și sănătatea pot fi afectate, dureri de cap, lipsă de concentrare, durată extinsă pentru completat task-uri pentru care nu vedem cum trebuie. Iar dacă nu este un venit impozabil, atunci se merită. Dar ce să vezi? De-abia am aflat că pot să-mi fac ochelari pe banii firmei și aflu că Onor, guvernul, vrea să limiteze suma de decontat la 500 de lei.
Păi ce facem cu ochelarii la care doar lentilele costă 5.000 de lei, iar ramele câteva mii de euro? Este important să știți că există și amenzi pentru nerespectarea acestei prevederi. Între 3.500 și 10.000 de lei sunt acestea și pot fi aplicate de inspectorii de muncă. Așa că utilizați aceste prevederi obligatorii în avantajul vostru. Bonusuri extrasalariale, neimpozitabile și foarte utile unei medii veterinare. Ochelarii de vedere. Costurile pentru un consult oftalmologic și ochelari pot fi semnificative pentru bugetul personal. Cu actuala legislație fiscală este mai bine să cântărim foarte bine orice posibilitate de a diminua taxele și impozitele. Acesta este și motivul pentru care guvernul și ANAF au considerat că este bine să limiteze la 500 de lei aceste cheltuieli. Nu este binevenită această limitare, dar probabil că unii antreprenori inventivi au cheltuit sume interesante pe astfel de acțiuni oftalmologice, să spunem. Este important să fim atenți cum gestionăm încasările, profitul și taxele. Fiecare astfel de portiță trebuie să fie utilizată la maxim, atât timp cât ea există. Recomand să vă programați pe banii cabinetului consultații oftalmologice și să achiziționați ochelarii doriți până nu limitează ANAF suma. Detalii în linkul din descriere și pe veterinaru.ro. Social media. Tendințe din social media care vă pot influența practic. Ce se mai discută în social media? Un abuz a fost sesizat și corectat de Colegiul Medicilor Veterinari din România. CMVRO s-a sesizat asupra faptului că modalitatea prin care se obligă medicii veterinari de liberă practică împuterniciți să elibereze adeverințe APIA este abuzivă. Viorel Andronie, președintele CMVRO, a prezentat în social media formulare cu antetul ANSVSA denumite adeverințe, prin care medicii veterinari de liberă practică adeveresc faptul că proprietarii de animale sunt înregistrați în RNE, au un cod de exploatație și o anumită localizare GPS, după care urmează mai multe informații concepute într-un limbaj de lemn specific unor funcționari. Mai interesant este că respectivele formulare par realizate automat prin aplicația SNIA online și au copyright IQ Management 2023. Se pare că există o impunere abuzivă pentru întocmirea unor documente cu un antet al unei instituții oficiale, ANSVSA, pentru care nimeni nu plătește, dar care creează obligații pentru medicii veterinari. Nu înțeleg de ce în România medicii veterinari concesionari sunt asimilați principiului trebuie să facă. Nu contează dacă este legal, dacă au un contract sau dacă sunt plătiți. Dacă sunt plătiți de stat, este logic în concepția unora că trebuie să facă orice îi trece prin cap oricui funcționar public al statului. Total eronat. Medicii veterinari de liberă practică sunt, în fapt, persoane juridice drept privat. Ei au un contract doar cu o instituție a statului, contract care, în principiu, spune aproape clar ce trebuie să facă și cât primesc pentru serviciu prestat. Plata serviciului este facturat, iar pentru sumele încasate, medicul veterinar plătește taxe și impozite. Colegiul Medicilor Veterinari a rezolvat misterul acestei obligativități apărute de niciunde. ANSVSA, printr-o adresă a CMVRO, afirmă, citez, vă precizăm faptul că în legislația sanitară veterinară în domeniul identificării și înregistrării animalelor în vigoare nu avem astfel de prevederi, nici nu avem cunoștință ca ANSVSA să fie solicitat medicilor veterinari de liberă practică împuterniciți eliberarea unor astfel de adeverințe. Concluzie. Medicii veterinari de liberă practică împuterniciți nu au obligația să elibereze astfel de adeverințe. APIA are acces la SNIA și RNE, așa că ar face bine să nu arunce vina pe alții pentru problemele lor. Cam așa sună în traducere liberă. A doua discuție interesantă și utilă de pe Facebook, în accepțiunea mea, pentru medicii veterinari vine tot de la CMVRO. Această informație a trecut ușor de ochii vigilenței ai medicilor veterinari pe Facebook, cu toate că este o informație cu mare greutate în industrie. Prezentarea ei acum poate anima dezbaterea. CMVRO a solicitat în cererea către Înalta Curte de Casație și Justiție ca instanța de judecată să anuleze parțial anexa 2 la Ordinul 16 din 2010. Pentru cine nu este familiarizat cu acest act normativ, este vorba despre sintagma activități veterinare, care la punctul 5 are incluse ca activități veterinare și adăpost pentru câini fără stăpân, canisă și pensiune pentru animale de companie. În concluzie, Înalta Curte a dat dreptate CMVRO și a stabilit că actul normativ trebuie modificat, iar adăposturile de câini, canisele și pensiunile nu pot fi asimilate activităților veterinare. În fapt, pentru a folosi un termen juridic, frumusețea actului de justiție este în interpretare. Dacă Înalta Curte a interpretat legea într-un anumit fel, această interpretare devine izvor de drept și toată lumea trebuie să interpreteze legea și contextul de aplicare a legii așa cum a spus Înalta Curte.
Și nu mă refer aici la chestiunea cu adăposturile și pensiunile care este limpede, ci la următorul paragraf. Am să citez paragraful în cauză, foarte bine subliniat de domnul profesor Andronie și poate trecut cu vederea ca importanță de către medicii practicieni. Deci, citez. Înalta curte apreciază că în mod corect s-a constatat că o societate comercială nu poate asigura ea însăși asistența medical-veterinară decât dacă deține printre asociați medici veterinari, condiția fiind necesară inclusiv pentru a putea angaja medici veterinari. Ups! Societățile al căror acționariat nu include medici veterinari cu drept de liberă practică, nu pot asigura servicii de asistență medical-veterinară prin intermediul personalului propriu, astfel încât recunoașterea dreptului de a desfășura activități veterinare este nelegală și obiectul principal de activitate cod Cayenne 7500, activități veterinare, este rezervat medicilor veterinari care își organizează activitatea profesională în cadrul societăților comerciale înființate potrivit legii 31 din 1990. Mai clar de atât nu se poate, o decizie extrem de favorabilă medicilor veterinari. Această interpretare a legii se poate aplica de acum la orice discuție sau orice încercare de a forța legislația cu acte normative care, pe sub masă, pe sub scaune sau pe la colțuri, încearcă să favorizeze apariția unei firme cu activități veterinare în care nu există medici veterinari acționari. Ba mai mult, nimeni nu poate să angajeze medici veterinari care să presteze activități veterinare. Medicii veterinari pot fi angajați ca medic veterinar practician doar de firme care sunt deținute de medici veterinari în acționariat și desfășoară activități veterinare conform codului Cayenne 7500. Nu la ferme, nu la canise, nu la pensiuni sau oriunde altundeva. Pe orice altă funcție poate fi angajată o persoană care are terminate studiile de medicină veterinară și care nu are drept de liberă practică. Poate fi un post de manager, de băgător de seamă sau orice altceva, dar nu ca medic veterinar care să realizeze activități medicale veterinare care sunt exclusive în sensul precizat de înalta curte. Simplu spus, activitățile veterinare sunt exclusiv ale medicilor veterinari. Felicitări, CMVRO, asta dă informație utilă. Oare cei cu interese în industria veterinară și care nu sunt medici veterinari s-au prins de chestiunea asta? Trebuie să fie dureroasă rău. Încă o dată felicitări CMVRO și domnului profesor Viorel Androni. În finalul acestui episod vă invit, dragi colegi, să vă alăturați conversației noastre. Împărtășiți-vă experiențele, provocările și succesele. Dialogul deschis și networking-ul sunt esențiale pentru a avansa în domeniul nostru și pentru a realiza o profesie respectată la adevărată evaluare. Haideți să ne susținem reciproc și să creăm o comunitate mai puternică împreună. Scrieți comentarii la acest podcast pe canalul nostru de YouTube, Spotify, Apple Podcast sau Facebook. Scrieți-ne oriunde suntem pe social media, pe chat-urile cunoscute la adresa de e-mail juliana@veterinaru.ro sau pur și simplu povestiți-ne la telefon. Promitem să nu lăsăm pe nimeni în urmă. Cu toții mergem în aceeași direcție. Până săptămâna viitoare, să auzim numai de bine! Acestea au fost știrile săptămânii. Vă așteptăm în fiecare zi de luni să aflați de la podcastul Veterinarul cele mai importante știri și noutăți din domeniul veterinar, adunate și compilate de subsemnatul. În format audio, bun de ascultat și în trafic în drum spre cabinet. Detalii și linkurile utile le găsiți pe veterinarul.ro și canalele noastre de noutăți pe WhatsApp și Telegram. Să aveți o săptămână cu spor. Să ne auzim sănătoși săptămâna viitoare. Podcastul Veterinarul.ro cu Iulian Vieru.